Bun venit la o nouă întâlnire din cadrul Online Training Forever România, un sistem de lucru simplu și copiabil în călătoria ta spre cele mai frumoase succese Forever. În episodul de astăzi vom vorbi despre oportunitatea Forever. Este momentul ideal să-ți schimbi modul de gândire, programul zilnic și, odată cu acestea, și viața. Suntem conștienți că omul secolului 21 se confruntă cu numeroase provocări. Să vedem care sunt cele mai frecvente. Un număr mare de ore lucrate peste program, drumuri lungi și aglomerate, nesiguranța locului de muncă și chiar anii de pensie, care sunt adesea puși sub semnul întrebării. Oare cât de siguri vor fi? Tu de ce ai avea nevoie? Poate mai mult timp cu familia, mai multe călătorii sau, de ce nu, o mașină nouă. Poate ai nevoie de mai mulți bani pentru a scăpa de datorii sau pentru a duce o viață mai bună și împlinită pentru tine și toți cei dragi. Ce s-ar întâmpla dacă ai avea un loc de muncă unde nu ai șef, unde ai lucra de plăcere și ți-ai putea conduce activitatea de acasă? Sau, poate că pentru tine banii nu sunt o prioritate. Poate că simți nevoia de recunoaștere și apreciere pentru munca pe care o depui. Poate că vrei să te faci util și să ajuți oamenii din jurul tău. Ori poate ești dedicat unui stil de viață sănătos. Permitem să ți-l prezint pe Rex Moon, cel care a fondat compania noastră în 1978, atunci când a realizat o punte între aloe vera și marketingul în rețea. Din această viziune s-a născut Forever Living. Este o afacere de familie bazată pe un sistem de valori familiale. În acest moment, putem spune că nu doar în România sau în regiune, ci în toată lumea compania noastră este lider mondial. Compania activează cu succes în peste 155 de țări și are un rulaj anual de aproape 3 miliarde de dolari. Diferit și important este faptul că totul stă în mâna și sub controlul unui singur om. De la cultivare până la produsul finit, totul se întâmplă sub atenta îngrijire a unei singure persoane. Nu putem omite faptul că este o companie bogată în lichidități și care nu are credite. Dacă ai dori să te bucuri toată viața de o oportunitate sigură, iată că aici, aproape 40 de ani de activitate neîntreruptă, demonstrează că niciun fel de schimbări politice sau dezechilibre economice nu au influențat dezvoltarea continuă a companiei noastre. Forever realizează cele mai bune produse pe bază de aloe. Acestea sunt obținute din specia Aloe barbadensis Miller. Compania este cel mai mare cultivator al acestei specii de aloe și ne îmbogățește viața cu cea mai complexă și variată ofertă. Peste 200 de produse obținute având la bază gelul de aloe vera. Sigur că te poți întreba de ce produsele Forever și nu altele. Pentru că avem plantații proprii de aloe vera, nu folosim pesticide, insecticide sau orice alte chimicale la cultivare, frunzele de aloe se recoltează doar manual și se aleg cu atenție înainte de a intra în procesul de producție. Pentru crearea produselor se folosește doar gelul pur din frunzele de aloe. Compania deține un brevet unic de stabilizare a gelului de aloe, cu ajutorul căruia este capabil să mențină vie seva plantei, dar și vitaminele. Printr-o prelucrare adecvată, produsele care apar pe masa noastră asigură toată prospețimea naturii. Principiul după care se ghidează compania este: ori producem cele mai bune produse, ori nu mai producem nimic. Produsele Forever au trecut testul celor mai severe controale și poartă sigla Consiliului Științific Internațional pentru Aloe. Indiferent de religii, tradiții sau culturi, toată lumea este de acord asupra unui lucru. Calitatea produselor Forever este înaltă și toți avem nevoie de aceste produse. Prezența companiei în peste 155 de țări demonstrează că fiecare cultură spune da produselor noastre. Oferim cele mai sănătoase băuturi nutritive pe bază de aloe. Pe lângă aloe vera gel pur, avem și variantele cu merișor, cu piersici, dar și produsul care simbolizează libertatea și bucuria mișcării, Forever Freedom. Vei fi curios și vei dori să cunoști și programul nostru FIT, cu care îți vei perfecționa stilul de viață. Dacă vorbim de aloe vera, ne gândim și la produsele de make-up sau produsele de îngrijire personală, în care compania Forever se ridică la cele mai înalte standarde. Te invit să cunoști și celelalte pachete, Touch of Forever, Vital 5, cu care poți intra în posesia produselor la cele mai accesibile prețuri cu discount personal. Care sunt clienții noștri? Cine poate cumpăra produsele? Oricine. Acesta este răspunsul. De la mic la mare, oricine din familia ta sau din jurul tău se poate bucura de avantajele unei vieți sănătoase prin intermediul produselor noastre de top.
Cercul de potențiali clienți nu are limite. Prieteni, colegi de serviciu, cunoștințe, parteneri de afaceri, rude, cu siguranță, oricare dintre ei ar încerca măcar pasta de dinți, deodorantul sau alte produse de igienă personală. Fără îndoială, observ că oamenii din jurul tău sunt tot mai interesați de un stil de viață sănătos, de mișcare, alimentație corectă. Este timpul să-i ajuți și să le ofere o opțiune corectă pentru un stil de viață echilibrat pe termen lung. Adu-ți aminte momentul în care ai testat primul produs Forever de care te-ai îndrăgostit și de felul în care toate celelalte au început deja să-și facă loc în baia, bucătăria, livingul, mașina, geanta ta, adică în viața ta. Cu siguranță, acestea te-au convins să începi acum afacerea. Este drumul firesc pe care pornesc toți cei care intră în contact cu produsele Forever și își doresc cu adevărat să fie sănătoși. Exemplul tău este copiabil. Cu siguranță, în mintea ta se formează deja întrebarea legată de reala oportunitate de câștig care există în afacerea pe care o clădești. Dar, înainte de a aprofunda acest subiect, aș dori să-ți prezint două persoane. Directorii generali Forever România, Dora și Gabor Söci. Ei supervizează munca de marketing și, de fiecare dată, ne pun la curent cu noile aspecte care apar în politicile internaționale ale companiei noastre și cu tot ce este nou și util pentru Forever Business Owneri. Este interzisă orice estimare și promisiune materială de câștig. Veniturile din exemplele noastre nu se garantează, dar, în mod real, se pot atinge prin muncă susținută. Piața pe care ne desfășurăm activitatea este una de foarte multe miliarde de euro și este în continuă creștere. Doar vitaminele și suplimentele alimentare produc anual sute de milioane de euro. Produsele de înfrumusețare sunt printre cele 10 ramuri care generează cele mai multe vânzări la nivel global. Peste 1 miliard de euro. În acest moment, produsele dedicate sportivilor sau programul FIT nu reprezintă doar o modă, ci o parte a stilului de viață sănătos. Produsele noastre au un potențial uriaș în preferințele celor pasionați de un stil de viață sănătos. Și acum să vedem din punctul de vedere al veniturilor cum arată sistemul nostru de marketing și ce înseamnă de fapt recomandarea sau distribuirea de produse. Gândește-te puțin, atunci când intri într-un magazin alimentar, ori te duci să cumperi haine sau să pui benzină, faci un rulaj pentru respectivele companii. Dacă ești mulțumit de un produs și îl recomanzi mai departe, iar dacă prietenii și cunoștințele tale o să-l cumpere de unde l-ai cumpărat tu, atunci obții un rulaj de produse. Astfel, în fiecare zi participi la distribuirea produselor. Ce-ar fi dacă ai transforma povestea asta într-un sistem de lucru copiabil? Începe prin a schimba aceste produse cu cele Forever, de la cele de igienă personală și înfrumusețare până la băuturile nutritive și produsele de uz casnic. Dacă, pe lângă experiența ta cu produsele, ai forma și un cerc de consumatori mulțumiți și fideli, 5, 10, 20, 25 de oameni, aici nu sunt limite, asta poate să însemne sute de euro, un plus important în portofelul tău. Prima dată o să primești beneficii materiale pentru cumpărăturile personale. Al doilea pas, primești beneficii pentru cumpărăturile efectuate de clienții fideli. Dacă împărtășești oportunitatea de business cu prieteni sau cunoștințe și sponsorizezi alți parteneri de afacere, vei primi venituri și pentru rulajul clienților lor fideli. Să vedem construirea rețelei în cifre. Prezintă oportunitatea Forever la 2 persoane și învață-le cum să o dea la rândul lor mai departe la alte 2 persoane, care, la rândul lor, să o dea mai departe altor 2 persoane. Într-un timp scurt, o să construiești un grup format din 30 de persoane. În acest moment, exemplul care se vede pe ecran reprezintă dimensiunea unei afaceri la nivel de manager, care îți asigură un nivel de câștig demn de Europa Occidentală pentru tine și familia ta. Și atunci să vedem ce se întâmplă dacă iei un avânt puțin mai mare, dacă împărtășești oportunitatea de afaceri la 3, 4 sau 5 persoane. Te învățăm acum despre puterea celor 5. Înveți 5 oameni cum să sponsorizeze și ei la rândul lor 5 persoane și ele la rândul lor la fel, 5. Deci 5, 25, 125 și așa o să se creeze un grup mare de business la care o să se adauge un grup uriaș de clienți fideli.
Pe lângă veniturile active, compania Forever îți asigură și venituri de tip pasiv. După construirea nivelului de manager, din echipa ta managerială o să se dezvolte alte grupuri manageriale. Așadar, aceștia o să lucreze nu doar în interiorul țării, ci o să treacă granițele și o să-și formeze echipe internaționale în peste 155 de țări. O să poți avea rulaj pentru că în zilele noastre, cu ajutorul internetului, social media, etc., poți să promovezi produsele la toți oamenii din lumea asta. În asta constă genialitatea planului nostru de marketing. Concluzionăm. Ce fel de posibilități de câștig ai? În afară de faptul că o să ai niște beneficii pentru cumpărăturile tale personale și pentru cumpărăturile efectuate de clienții tăi fideli, după ce atingi nivelul de manager, poți avea niște venituri substanțiale. Dacă din echipa sau grupul tău se vor dezvolta alte grupuri manageriale, 1, 2, atunci pur și simplu îți poți dubla acest venit. Nimeni nu poate să interzică să se dezvolte și al doilea, al treilea, al patrulea, al cincilea grup managerial, dar poate să fie și al șaselea. La 17 manageri devii diamant safir, la 25 diamant. Limita câștigurilor este doar în mintea ta. Compania Forever ne oferă continuu stimulente cu ajutorul cărora putem fi mereu conectați și motivați. Cine nu ar fi fericit cu o mașină nouă în parcare? Cine nu ar fi fericit ca o companie precum Forever să-și asume achitarea ratelor la mașina lui? Și, dacă cineva nu are în plan o nouă mașină, aceste sume primite de la companie se pot cheltui altfel, pentru chiria unui birou, pentru ratele unei case, educația copiilor sau orice altceva îți dorești. Îți place să călătorești? Noi, în Forever, călătorim în fiecare an în cel puțin 3 destinații exotice, în condiții de 5 stele. Și asta nu este tot. Compania îți dă și bani de cheltuială din plin. Coroana sistemului nostru de marketing este Chairman's Bonus, ca un fel de al 13-lea salariu, pe înțelesul tuturor. După ce ai atins nivelul de manager, dacă ești activ în fiecare lună a anului și dacă îndeplinești condițiile planului de marketing, compania noastră îți oferă un fel de al 13-lea salariu, ceea ce poate însemna mii, zeci sau sute de mii de dolari. Cum să-ți construiești echipa? Cine pot fi potențialii parteneri de business? Fără a exagera deloc, spunem cu încredere că oricine poate fi: rude, cunoștințe, prieteni, orice persoană cu care intri în contact pe stradă, la serviciu, la școală, în oraș, etc. Te asigurăm din experiența noastră că nu trebuie să excluzi pe nimeni. Cum se desfășoară lucrurile? Hai să vedem. Primul pas este să te ajutăm în procesul de căutare a persoanelor cu potențial. Al doilea pas este să te ajutăm să iei legătura cu acești oameni, personal, prin telefon, cu ajutorul internetului, prin Facebook, prin mesaje video, apoi te ajutăm să prezinți acestor persoane produsele și oportunitatea. La fel, personal, online, marketing de familie, open business meeting sau printr-o prezentare a afacerii cu înregistrări video, webinarii. Și, ca ultim pas, după ce răspundem la toate întrebările, alegem împreună produsele, categoriile de produse și apoi, ori personal, ori online, înscriem persoana respectivă. Deci, totul este ca un ciclu. Ești în afacere pentru tine, dar niciodată singur. Te-am înregistrat, am căutat potențial parteneri, te-am ajutat să iei legătura cu ei, te-am învățat cum să-ți informezi prietenii, cunoștințele și să le furnizezi informațiile corespunzătoare. Acum, hai să vorbim puțin despre țelurile tale, despre cât de dispus ai fi să lucrezi cu noi. Facem un plan împreună, apoi un tabel de activități, deci planificăm cum să lucrăm împreună pe ore, zile, săptămâni. Suntem convinși că în mintea ta își fac loc multe întrebări. Oare cum o să funcționeze asta la mine? Trebuie să te gândești foarte bine dacă vrei să investești timp și energie alături de noi. Și dacă ești gata să înveți o nouă profesie, să accepți o nouă provocare, dacă ai motivația necesară, n-ar trebui să ratezi această oportunitate. Întreabă-te dacă ești gata să lucrezi cu persoana care ți-a trimis acest video, dacă ești pregătit să împărtășești această oportunitate cu prietenii tăi. Dacă ești capabil să gândești măreți pentru tine și familia ta, cred că o să facem o echipă foarte bună împreună. Este momentul să iei o decizie și să începem să lucrăm împreună. Care sunt pașii următori? Completează un formular de înscriere sau înscrie-te online în sistemul Forever.
După înregistrare, alege împreună cu persoana care ți-a trimis filmulețul produsele pe care ai dori să le testezi, comandă-ți pachetul de Business Touch of Forever, Clean 9 sau pachetele Fit sau Vital 5. După ce primești produsele, stabilește o întâlnire cu sponsorul tău, cel care te ajută în construirea afacerii pentru a-ți planifica următorii pași. Experiența Forever Business Ownerilor de succes arată că acolo unde nu există un plan, nu există nici rezultate. Dacă îți dorești succes, rezultate, bani și recunoaștere în Forever, primul pas pe care trebuie să-l faci pe acest drum este planificarea. Deci, viitorul tău arată astfel: un stil de viață mai bun, mai mult timp liber, călătorii superbe cu Forever, cu o mașină frumoasă Forever, mai mulți bani, pentru că firma pune la dispoziție 10 posibilități de câștig pentru ca tu să scapi de datorii, de credite, să te pregătești pentru anii de pensie, să fii deschis, să-ți faci prieteni, să fii recunoscut pentru munca ta, să-i ajuți pe alții, să fii mai sănătos. Pentru că, dacă există sănătate, există tot. Iar produsele Forever te ajută să-ți îmbunătățești stilul de viață și să trăiești mai bine și mai frumos. Îți mulțumim pentru atenție și pentru timpul acordat. Suntem convinși că ai multe întrebări în minte acum și chiar te rugăm să le adresezi. Ideal ar fi persoanei care ți-a trimis filmul. Cu siguranță vei primi răspunsurile de care ai nevoie la fiecare întrebare. Te așteptăm la următoarea întâlnire din cadrul Online Training Forever România. Cu bine!